Autoritatea Națională de Reglementare a Energiei Electrice ANRE a anunțat că a prelungit până la 31 martie 2021 perioada în care consumatorii casnici pot încheia contract de furnizare a energiei electrice pe piața concurențială. Anunțul vine în condițiile în care piața de electricitate a devenit complet liberalizată, începând de la 1 ianuarie 2021, ceea ce înseamnă că românii nu mai plătesc prețuri stabilite de Autoritatea Națională de Reglementare în Energie, ANRE, ci trebuie să compare și să-și aleagă de pe piața liberă oferta pe care o consideră potrivită. Liberalizarea înseamnă că prețurile nu vor mai fi reglementate, iar furnizorii vor achiziționa toată cantitatea de energie de pe bursa de mărfuri. În acest context, cei 6 milioane de consumatori care au rămas în piața reglementată au două posibilități. Fie nu fac nimic și atunci rămân cu vechile contracte și plătesc automat prețuri numite de serviciu universal, care vor fi mai mari cu 13-26%, fie încheie alte contracte în piața liberă concurențială. În această conjunctură, specialiștii recomandă consumatorilor să renunțe la contractele pe care le au în prezent și care le vor aduce facturi mai mari și să caute în piața liberă oferte cu prețuri și condiții mai bune. Ei pot să-și păstreze furnizorul sau pot alege un altul dintre cei licențiați. Pentru a lua decizia corectă, este recomandat ca fiecare consumator să consulte site-ul ANRE la comparatorul de prețuri și să-și aleagă oferta cea mai bună. Consiliul Concurenței urmează și el să verifice dacă prețurile de serviciu universal nu sunt cumva majorate artificial. Consumatorii trebuie să vadă dacă nu sunt cumva deja în piața concurențială, pentru că a existat și până acum această posibilitate. Dacă pe factură scrie factură piață concurențială, ei nu au nimic de făcut, pentru că nu mai sunt în situația de a plăti automat prețuri de serviciu universal, iar liberalizarea de la 1 ianuarie nu are niciun impact asupra contractului lor. Consumatorii își pot schimba oricând contractele. România era ultima țară din Uniunea Europeană care nu liberalizase până acum piața de electricitate. Acest lucru este obligatoriu prin legislația europeană, iar România a cerut mai multe derogări de-a lungul anilor, în 2021 fiind ultimul termen posibil pentru a finaliza procesul de liberalizare.